Bine v-am regăsit, dragii mei, la emisiunea Unde ești libertate? Vom vorbi astăzi despre oamenii dosare din statul totalitar de tip bolșevic. Vă rog să-mi îngăduiți să fac referire la articolul Efectele dosarului dalmațian, publicat de către Alexandru Sândulescu, fost deținut politic în România comunistă. Scriind despre momentele instaurării Republicii bolșevice prin abolirea monarhiei, autorul afirmă că, ajungând o piedică pentru comuniști, regele Mihai, deși fusese autorul actului de ieșire a României din coaliția hitleristă la 23 august 1944, a fost silit să abdice sub amenințarea armelor la 30 decembrie 1947. A doua zi au și început să fie distruse insemnele și statuile regale. Era un prim act de vandalism care deschidea drumul altora care aveau să urmeze. Alexandru Sândulescu precizează că anul 1948 începe cu Republica Poporului și cu ascuțirea luptei de clasă pe scena națională. Vânătoarea de vrăjitoare se întețea. Se făceau din ce în ce mai multe arestări. Un tot mai mare număr de oameni erau bătuți și percheziționați. Oameni dosare. Iată una dintre creațiile monstruoase și tragice ale comunismului, susține cu tristețe Alexandru Sândulescu în articolul mai sus menționat. Unul dintre liceenii din grupul cu care am abordat dezbaterea acestei teme m-a întrebat: domnule profesor, suferințele și umilințele au determinat milioane de oameni din țările comuniste să plece în exil spre țările cu democrație liberală? Da, dragii mei, istoria ne arată că într-un regim despotic, viața omului onest care dorește să-și trăiască libertatea spiritului ca o stare de normalitate, care dorește să-și manifeste libertatea de conștiință, credința sa în Dumnezeu, este însoțită de suferințe și umilințe. Iar de multe ori este distrusă prin presiune psihică și acțiuni violente. Înfruntarea morții de către individul care nu acceptă slugărnicia față de regimul bolșevic este de multe ori soluția extremă pentru a-și afirma convingerile. În timp ce încarcerau pe cei din estul Europei între granițele lagărului socialist, îngrădind libertatea cu ziduri și sârmă ghimpată, aplicând un regim de teroare și chiar de exterminare a adversarilor politici, propagandiștii imperialismului de tip sovietic vorbeau cu tupeu de cătușele imperialismului din vest. Mulți, foarte mulți și-au găsit sfârșitul încercând să rămână liberi sau să evadeze din raiul comunist, refuzând realitatea roză în care trăiau. Interesant este că în limbajul de argou al deținuților din România se folosește termenul de lovitură sovietică pentru un atac pe la spate. Termenul implică o puternică încărcătură de natură politică și morală, dar și o absență totală a corectitudinii într-o confruntare. Marxism-leninismul nu poate întemeia un stat al libertății dacă încalcă libertatea de gândire, de exprimare, de manifestare a pluralismului politic și distruge orice formă de opoziție față de ideologia comunistă, desfințează libertatea inițiativei private în sfera economică și instaurează dictatura partidului unic în toate compartimentele societății, iar educația o face prin ateism. Domnule profesor, mi se pare oribil o societate construită pe principiul luptei de clasă, chiar și pentru simplul motiv că încarcă grav libertățile fundamentale ale cetățenilor săi. Interveni un tânăr indignat în dezbatere, un tânăr din grupul de liceeni. Da, dragii mei, realitatea din Rusia sovietică, favorită de Lenin și consolidată de Stalin,
cât și din lagărul socialist de după cel de-al doilea război mondial, a arătat lumii că societatea construită pe principiul luptei de clasă și al educației ateiste, materialist, dialectice și istorice, încalcă grav libertățile fundamentale ale indivizilor, care nu sunt slugarnici față de stăpânii țărilor, care nu se închină cezarului acestei lumi. Cei care au îndrăznit să se opună regimului politic și statului comunist, care au fost credincioși practicanți, au suferit măsuri punitive. Arestări, anchete dure, privare de libertate, de multe ori fără hotărâri în instanță, execuții sub escortă sau în urma unor sentințe judecătorești sumare dictate de serviciile speciale de securitate sau de liderii partidului stat. Constantin Titi Dumitrescu, unul dintre liderii foștilor deținuți politici din România comunistă, afirma într-un interviu că în această țară, între 1945 și 1964, dacă s-ar aduna perioadele de detenție la care au fost condamnați oponenții regimului comunist, ar rezulta un total de 10 milioane de ani de închisoare. E groaznic. Am studiat zeci de cărți în care foști deținuți politici ai regimului comunist mărturisesc despre experiențele dureroase pe care le-au trăit în închisorile comuniste românești în perioada 1945-1964. Am fost profund impresionat de sentimentul de libertate interioară care domnea în ființele acestor martiri ai secolului al XX-lea. Spre surprinderea liceenilor prezenți la dezbatere, o tânără din grup m-a întrebat: domnule profesor, mie mi se pare că societatea totalitară de tip bolșevic a avut și un rol pozitiv în călirea caracterului celor care au avut un spirit liber. Am dreptate? Dragă mea, ai perfectă dreptate. Dacă ne sugerezi că încercările vieții maturizează omul cu spiritul liber, se poate constata că regimurile totalitare de tip bolșevic, pe lângă toate idioțeniile pe care le-au promovat, au fost ca niște cuptoare în care s-au călit caracterul și personalitatea oamenilor, precum aurul se curăță de zgură și primește strălucire la flacăra focului. Mulți dintre cei care au luptat împotriva regimurilor totalitare au preferat să sufere și chiar să moară ca oameni cu spirit liber. Nu uitați lucrul acesta. Dragii mei, încheiem aici întâlnirea noastră de astăzi, dar vă promit că vom vorbi și săptămâna viitoare despre presiunea exercitată de către tiranie ca formă de guvernământ asupra libertății, într-o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Mulțumesc pentru atenția acordată.